Bună! Acest este un videoclip special pentru prietena de-a mea pe nume Bianca. Dar pe asta doresc să știi de Monster High. Dar m-am rugat să fac un videoclip special, deci iată. Da, ce se stia? A doua camera ei și prima. Da, descrierea ei. Da, are, deci eu mă numesc Bianca, ea face 10 ani, am făcut, dar na, 12 aprilie, tot clasa 3-a, și îi place să deseneze și mie îmi place Monster High și eu m-am plăcut de Violeta, numai că eu am YouTube. Și da, pur de aceea mi-am pune prietene pe alt cont, normal. Și ce sunt Monster High. Da, da, și să scriem un comentariu. Ce zicem? Așa. I-am scris. Da, revizitator, mi-am pus la cei mai buni prieteni. În fine, acesta a fost un interviu special pentru ea. Puteți să adăugați la prieteni, este foarte de treabă și foarte bună. Da, este prietenoasă. În fine, pa!